doua poezie pe care vă voi citi este tot a lui Andrei Ciobec, Sub carapace. Sunt dăți când fugim de noi. Fugim într-un colț sau în altul, că acolo e mai bine. Dar dacă aici ne e dat să fim goi, când cerul te cuprinde cu nardul, ești tot tu cu tine. Oricât de grăbit ți-e pasul, oricâtă râvnă ți-e în umlet, la mână tot îți sticăie ceasul și sticăie ceasul și în suflet. Oricâte smaralde lucioase un trup obosit îți îmbracă, când alea trece prin oase, durerea prin oase o să treacă. Oricâte aduni pe pământ din suflet să-ți măture gelul, când liniștit te întinzi în mormânt, cel mai frumos diamant este cerul. Orice lucru venit peste tine ca o boare de faimă de vară e cumprumut și nu-ți aparține, căci tot într-o vară o să piară. Când marea săracă e agitată și valuri urle cu spume, adună-te în suflet și deodată și marea în liniște o să se adune. Azi să te bucuri de soare, să stai liniștit sub un pom și să te bucuri chiar dacă doare. Că-i bine că doare. E semn că ești om. Mulțumesc!